Bună seara, bine ați venit la lumea SEO-PPC, ediția numărul 114, numele este Jana Barbu, sunt pasionată de online marketing și psihologie, lucrez în acest domeniu de aproape 10 ani, ultimii 4 luni în optimizarea conversiei. Sunt aici în această seară ca să vă prezint invitații care au o dată de 20 de sfaturi, fiecare din domeniul de specialitate. Primul invitat din această seară are experiență de 4 ani în zona de marketing și comunicare online, este un cunoscut consultant și trainer de social media. În 2012 a înființat împreună cu Andrei Roșca Social Media School, primele cursuri intensive de social media în România și timp de 2 ani a ocupat funcția de social media manager la Banca Comercială Română. În prezent coordonează departamentul de Facebook Marketing, strategie și implementare, campanii și proiecte speciale, în cadrul agenției Spata. Oferă consultanță companiilor și agențiilor interesate de social media. Vă ascultăm prima dată în această seară pe Alexandru Regea. Bună seara! 20 de sfaturi pe Facebook nu l-ați văzut deja. Dar să începem cu începutul. E ceva în sală care se poate lăuda în momentul ăsta cu niște performanțe deosebite pe Facebook? Cineva care chiar ne poate spune, da, eu am deslușit care-i treaba cu Facebook-ul ăsta și merge foarte bine. Nimeni. Noi, cred că dacă tine deja nu e mai ok. Astăzi, la un alt eveniment, când am avut o prezentare despre performance marketing, a fost ceva mai tehnic și ziceam atunci, zic și acum, că mi se pare că în 2015, dacă nu-ți ies lucrurile pe Facebook, cred că, în mare parte dintre cazuri, problema stă în lipsa conținutului. Chiar cred chestia asta și vă rog să vă gândiți un pic la, spre exemplu, cât conținut ați generat în 2014 pentru a vă comunica mai eficient pe Facebook. Nu știu, un articol, 10 articole, 15 articole. Când zic conținut, atenție, nu mă refer la call to actions, la mesaje comerciale. Mă refer la conținut de orice fel, conținut educațional, conținut informațional, conținut amuzant, fan, orice de genul ăsta. Din păcate, Facebook nu funcționează altfel. Știu asta din propria experiență, cu serviciile pe care le ofer eu de consultanță, de cursuri în social media, știu și de la clienți pentru care am lucrat în ultimii ani și pe care facem push în continuu să genereze conținut, să facă conținut. Este foarte important să facă conținut. Cei mai mulți, din păcate, ne spun că nu prea au bani decât de media. Probabil că ăsta e și mulți dintre voi sunteți în aceeași situație. Banii de media, adică bani de făcut campanii cu return imediat. Ori pe Facebook nu prea e cazul. Investiția în conținut e o investiție pe termen lung și foarte lung. Chestia asta se leagă cumva și de primul sfat. Facebook e un canal de comunicare. Din păcate, văd tot mai multe companii care tratează Facebook ca pe o destinație în sine. Ca pe un loc în care pui conținut. Ca pe un loc în care investești ca să faci lucruri acolo. Ca și cum ar fi o, nu știu, tratează, spre exemplu, pagina de Facebook ca și cum ar fi site-ul companiei. O chestia asta este fundamental greșită. Din punctul meu de vedere. Dacă nu ați ajuns singur la concluzia asta până acum, sigur o să ajungeți în următorul an, în următorii 2 ani. Când o să vă dați seama că aruncați bani pe fereastră. Ca să înțelegi mai bine chestia asta, ar trebui să încerci să iei niște conținut pe care le-ai publicat în 2014 pe pagina de Facebook și să încerci să-l readuci în actualitate acum, în 2015. Să-i dai un share. Dacă nu poți să faci chestia asta, înseamnă că e conținut deja ars, expirat. Dar nu mai funcționează. Și cei mai mulți asta fac.
își pun pe pagina de Facebook poze cu citate motivaționale sau call to actions, zi de zi, zi de zi. Și normal că chestia aia nu are nicio valoare. E un simplu îndemn la ceva. Altă problemă. Conținutul în care te blochezi. Genul de conținut, da, scrii și o altă pagina de Facebook, pui o poză sau ceva de genul ăsta și utilizatorul nu are ce să facă mai departe de acolo. Adică, da, văd, ce părere, nu știu, nu ce părere, ci, de exemplu, o poză cu produsele. O pui acolo și pui o descriere. Produsele noastre sunt mișto. Chiar ieri am avut o discuție cu un prieten care face produse de vestimentație. Cămăci, sacouri, costume și mai departe. El pune pe Facebook niște poze foarte mișto. Poze cu ținute masculine. Ok? Cărora da. Le dăm like cu toți. Dăm acolo. Like, share, comment. Da, da, da. Însă sunt doar niște poze. Și întrebarea mea pentru el era ok. Și mai departe eu ce fac? Adică văd poza. Îmi place. Dar dă-mi o soluție să ies de acolo, să fac ceva. Da? Dă-mi un link către articolul de pe blogul companiei tale, din care să înțeleg cum ai ales culorile, de unde ți-ai luat cravata, ce ar trebui să fac eu mai departe, cum pot să combin și eu altfel de ținute de genul ăsta așa. Da? E genul de conținut care se întâmplă doar pe Facebook, e doar acolo. Și într-adevăr, dăm like și mulți ne mințim cu chestia asta, că avem mesaje cu multe like-uri, multe share-uri, oamenii vorbesc cu noi, avem o rată de engagement foarte mare. But that's it. Și ar trebui să fie mai pragmatici de atât în 2015. Evident, ăsta este cu titlul de recomandare, în niciun caz o regulă scrisă undeva. În dreptul la 10, maxim 10 mesaje cu call to action în fiecare lună. Dar mi se pare că ar trebui să-ți faci un post-it și să-l pui undeva pe monitor lipit și să ții minte chestia asta. Mi se pare că se exagerează. Companiile sunt prea demanding în relația cu utilizatorii pe Facebook. Tot timpul vor să faci ceva. Dă click aici, participă la concursul nostru, vezi asta, fă asta, ascultă asta, du-te acolo. Da? E prea demanding. Și evident că așa apar hide-urile și report-urile și unlike-urile de pagini. 3. Cred că blogul de companie este esențial pentru o pagină de Facebook de succes. Făceam ANAF-ul la un moment dat un fel de competiție, cele mai bune bloguri de companie din România. Am avut impresia că nu le-a făcut, n-a făcut încă chestia asta, cred că în 2014 a fost ultima. Și la vreo două ediții am fost parte din juriu. Sunt extrem, extrem de puține bloguri de companie în România. Și când zic bloguri de companie, la ce mă refer? Surse de conținut, astea. Locuri în care companiile să producă conținut. Conținut pe care după aceea să-l promovezi pe pagina de Facebook. Știu că nu sunt bani. Știu că să faci articole necesită timp. Dar, din păcate, Facebook cam așa funcționează, pe bază de conținut. Evident că întotdeauna vei avea, nu știu, chiar și dacă nu faci conținut, vei avea 1, 2, 3 oameni care vor cumpăra produsul pur și simplu. Că sunt într-o perioadă în care au nevoie de el, știu despre el și așa mai departe. Dar îmi pare că performanța în zona asta vine din conținut. E pe termen lung. Nu cred că un blog de companie poate aduce rezultate concrete în mai puțin de 2 ani. De exemplu. Blogării cei care scriu pe bloguri știu chestia asta foarte bine. Știu cât de multă muncă e în spatele unui blog. Să stai să găsești subiecte, să scrii despre ele. Să le scrii în așa fel încât să fie ok pentru social media, da? Să nu fie prea tehnice, să nu fie nici prea mellow. Să fie așa, o combinație potrivită. În skill-ul de copywriting, pe care ți le creezi în timp și încerci să faci, să scrii. Să folosești imaginile potrivite și pe alea trebuie să dai bani și tot așa. Dar asta funcționează. Astea sunt cerințele social media. 4. Chestia asta cu răspunsul la întrebări. Și aici avem, da, implică o responsabilitate foarte mare din partea companiilor care decid să facă chestia asta. Vedeți că am scris acolo să răspund la toate comentariile, nu la toate întrebările. Dacă vreți un exemplu în zona asta, intrați pe pagina KLM globală, să vedeți cum se face social media la cel mai înalt nivel.
E drept, că ele mare o echipă de 130 de oameni de social media, care fac customer care într-un stil așa, barbar, în sensul bun al cuvântului la casă. Dar, mi se pare că eu, da, avem nevoie de chestia asta, pentru că în România customer care nu prea se face în adevăratul sens al cuvântului. Oamenii au nevoie să fie băgați în seamă, asta vor. Observ chestia asta și pe profilul meu de Facebook, observ chestia asta și pe paginile de Facebook pe care le, pentru care fac strategia. Oamenii vor să primească răspunsuri și repede. Da? Eu dacă mă așez acum, dacă mă duc aici în față și mă așez pe un scaun și vorbesc cu cineva un minut, o să vă deranjeze chestia asta, da? Să o fac în timpul prezentării. Pur și simplu, să mă duc acolo să mă așez, că voi așteptați ceva de la mine, da? Așteptați ca eu să spun niște lucruri aici. Un minut. Gândiți-vă cum se simte un om care pune o întrebare pe pagina de Facebook și așteaptă 4 zile să-i se răspundă. Sau 2 zile, sau o oră. Până și o oră e mult. Da? Pe Facebook s-a împământenit ideea asta că trebuie, că primești răspuns rapid. Sunt niște companii care duc chestia asta din ce în ce mai mai spre sport extrem. Da? Ca ele mai 47 de minute medie de timp de răspuns pe Facebook. Ok, nu ești ca ele, dar poate ar trebui să răspunzi și tu în 2 ore, maxim, o chestie genul ăsta. Pe România, media asta e de 3-4 zile. Și e destul de trist. Ca să faci bani, trebuie să investești bani. Am pus sfatul ăsta ca să scăpăm o dată pentru totdeauna de discuția despre reach organic pe Facebook. Ok? Nu vreau să mai aud, nu vreau să mă mai întrebe cineva vreodată despre reach organic pe Facebook, ca și cum ar fi un drept al companiilor să aibă, da, să facă promovare gratuită. Eu apreciez foarte tare reach organic, dar apreciez în condițiile în care bag 100 de euro într-o campanie și pentru aia 100 de euro Facebook îmi dă o bucată de public plătit, da, de 100 de euro, cum ar veni, și pe lângă asta îmi dă și un reach organic, da, pentru că e pe ideea de friends of friends of friends of friends of friends. Ați văzut că cu cât bagi mai mulți bani într-o campanie de Facebook Ads, cu atât și reach organic pe mesajele respective e mai mare. Sau un boost post, sau chestii genul ăsta. Ăla este reach organic pe care trebuie să-l caute companiile. Nu poți să te aștepți să... Nu poți să trăiești viața sperând că o să câștigi la loto, da? Că o să faci tu viral. Să faci mesaje și în fiecare zi să aștepți ăsta o să fie viral, ăsta o să fie viral și să te plângi că Facebook limitează tot mai mult reach organic. E normal să fie așa. Nici măcar nici nu merit să ai reach organic. Pentru ce să ai reach organic? Pentru un call to action? Pentru muncă de 5 minute? Nu, nu. Lucrurile nu funcționează așa în lumea normală în care suntem noi. Da? Reach organic și chestiile gratuite, bonusurile în viață, vin pe baza muncii constante și multă, frate. Adică să investești timp și bani și atunci vin freebies. Nu vin așa pentru că ai făcut un call to action și îl pui pe Facebook și te aștepți ca lumea să sară și internet. A, ok, că e Black Friday sau că faci un discount, că dai un discount de 90% la niște produs, aia e altceva. Alea sunt situații excepționale. Dar în mod normal, când tu vrei să vinzi un produs la prețul lui normal, fără să faci mare lucru, da? Ăsta e produsul, așa? Nu te poți aștepta ca oamenii să reacționeze cu entuziasm. Că nu funcționăm așa. De câte ori va entuziasma să mergeți la Cora? Să luați produse din rază, să le puneți în cărucior. E o așteptare naivă a companiilor. Să vorbească lumea în fiecare zi cu noi pe Facebook. De parcă și facem chestii spectaculoase. Nu, e boring ce facem noi. Ai niște produse și niște servicii și încercăm să le promovăm și de-ați ieși. A, că faci ceva revoluționar, inventezi bicicleta electrică care costă doar 500 de euro, din nou, are situație excepțională. Dar pentru 99% dintre companii, situația e foarte boring și trebuie să fim conștienți de chestia asta. Nu facem chestii spectaculoase. Mergem fiecare zi la birou și ne întoarcem acasă și dezvoltăm niște produse banale care ne ajută, dar care nu sunt pentru Facebook. Oamenii nu sar în sus pentru astfel de chestii. Da? Pe ce să ai aici organ? Vinzi tu super produsul. Nu există rețete de succes pe Facebook. Sunt întrebat deseori de chestia asta. Cursuri, care este costul pe click ideal, care este ora ideală de publicare, care este. Nu există așa ceva și cred că referințele ți le setezi singur. Da? Te apuci și testezi, AB testing este cuvântul de bază,
testezi tot ce se poate testa. Testezi fiecare oră, testezi costul pe click, încerci să ți-l optimizezi de fiecare dată, să ajungi la un cost pe click din ce în ce mai mic. Ții cont și de perioada în care faci campaniile. În perioada sărbătorilor costurile sunt mai mari, în perioada în vara costurile sunt mai mici, pentru că competiția e mai mică și tot așa. E un sistem de bidding acolo care funcționează fix ca orice alt sistem de bidding în advertising. Cu cât sunt mai mulți advertiser, cu atât costul pe click crește. Cu cât sunt mai puțin, costul pe click scade. Evident, în timp ți-l optimizezi, cum spuneam, pentru că oamenii încep să te cunoască, încep să dea click mai ușor, nu mai ai nevoie de o frecvență atât de mare pe ad-urile din campania ta ca să conviști un om să dea click. Deci, vedeți și voi, dar nu căutați de succes pentru că nu se aplică. Nu încercați să scoateți un cost pe click pe care l-ați văzut pe un site, că a zis un băiat că atât ar trebui să fie. Că nu se aplică. Și atent. M-a întrebat tot Cristi Manafu de un sfat pe care l-aș da unei companii în 2015 legat de social media. Ce ar avea nevoie? Ce are nevoie o companie? Cred cu tărie că în 2015 aveți nevoie de oameni pricepuți la social media. That's it. Toate datele sunt acolo. Facebook. Gândiți-vă numai câte date are Facebook despre noi în momentul ăsta după 4-5 ani de explozie în România. Sau cât are, de când a început să fie pe fac. Sunt tone de informații. Nici noi nu știm câte știe Facebook despre noi. Și sunt acolo. Dacă intrați în Audience Manager, în Facebook, vedeți o grămadă de date despre utilizatori. Tot ce ai nevoie, la fel, partea tehnică. Ce se poate face, eu să ajung un pic mai târziu la asta, ce poți face din punct de vedere advertising. Păi vă zic eu, poți face orice. Serios. Deci, tot ce există ca tehnici în advertising, în momentul ăsta global, le poți aplica pe Facebook. Sunt toate instrumentele de care puteai avea nevoie. Sunt acolo. Doar să știi să le folosești. That's it. Nu e nimic, nu e niciun fel de altă jmecherie la mijloc. Să știi să le folosești. Este singura condiție. Deci, căutați-vă oameni buni sau căutați-vă agenții bune care să vă ajute să implementați campanii ok. Asta, evident, plecând de la ideea că există conținut, că produsul e de calitate, e competitiv, e în viață și așa mai departe. În rest, n-ai ce să meargă prost. Altfel, nu te poate ajuta nimic să vinzi dacă produsul nu te ajută, dacă conținut nu faci, Facebook nu o să facă minuni. Sunt pus deseori, de fapt, mi se cere pe Facebook, mai ales în mesaje private, primesc cam 4-5 pe zi, de la oameni care îmi zic, Alex, nu vrei să-ți dau acces la contul meu de Ads Manager să-mi setești mie campania asta, că tu le faci bine. Și de fiecare dată refuz cu același motiv. Nu are legătură cu campania. Nu are legătură, nu mă pricep la campanii de Facebook. Campania de Facebook este doar o metodă prin care îi anunț pe oameni că fac niște cursuri, vând un produs, vând un serviciu. Ce e în spate contează cel mai mult. E-book-urile alea pentru care muncesc în sala capacele. Să scriu pe blog și eu sunt un om. Da? Să scriu pe blog constant. Să vin cu studii de caz. E foarte mult de muncă. Și dacă eu, un om, pot să fac chestia asta, atunci gândiți-vă puțin cât ar trebui să facă o companie care are departamente. Angajați, oameni. Raportați-vă la mine dacă aveți altceva să raportați. Bă, Negre ăla a publicat anul trecut 7 e-book-uri. Noi suntem o companie cu 14 angajați. Avem și departament de marketing dedicat. Noi oare cât ar trebui să facem? Măcar 7, nu? Măcar atât. Că se tot laudă că face campanii bune. Păi de asta. Pentru că mi-ies. Pentru că am făcut ultima campanie pe cursuri. A fost o campanie de 380 de lei cu care am reușit să vând 20 de locuri la curs. Un loc însemnând ca valoare 300 de euro. 6.000 de euro generați cu 380 de lei. E bine? E bine. Dar ce în spate? Adică, ok, fac campanii bune. Da, acordurile fiind pe campanii, remarketing, astea sunt intuitive, le înveți, e ca matematică. E mai greu să înveți însă să muncești în spate de mult cât să scoți astfel de rezultate. Chiar e greu. Chiar e multă muncă. Și bani investi și timp și stat nopți și pierdut nopți și așa mai departe. Audiențe personalizate. Am vorbit de marketing. Mi se pare esențial să înveți să folosești audiențele personalizate. Dar remarketingul nu funcționează niciodată. Mă refer la partea de custom audience from your website, da? Din Facebook. Adică să-ți remarketezi vizitatorii site-ului.
N-are cum să funcționeze vreodată chestia asta dacă vizitatorii ai site-ului n-au găsit ceva de valoare pentru ei pe site-ul tău. Și aici ne mințim singuri de multe ori. Oamenii cred că dacă fac remarketing, dacă învață să facă remarketing, le rezolvă toate problemele. A, păi da, că îi targetez pe aia care a intrat pe site și asta înseamnă că o să meargă. Nu, nu o să meargă. Contează foarte mult, din nou, ce e în spate. Oamenii care au intrat pe site-ul tău au găsit acolo ceva, un articol, ceva care să-i fost de ajutor pentru ei, că dacă doar au intrat și tu ai media de timp pe site de 5 secunde, de la fiecare dintre ei, remarketingul nu o să funcționeze pentru tine, da? Deși succesul remarketingului stă în optimizarea site-ului și în usability și în conținutul de pe site. Nu în cum setezi campania de remarketing. Aia, din nou, orice copil de 8 ani, dacă îi dau câteva noțiuni și știe engleză, o face. Ia codul, pune header, oamenii se strâng acolo, după aia dă create ad și uite remarketing. A făcut și el o campanie de remarketing pe Facebook. Dar despre asta e vorba, da? Mai departe, audiențe asemănătoare. Da? Facebook a introdus lookalike audiences. Pe baza audiențelor personalizate pe care ți le faci tu, poți să creezi audiențe mai mari, de la 10 până la 100 de ori mai mari, cu utilizatori care sunt asemănători cu utilizatorii în audiența ta personalizată inițială. Pe baza a tot felul de semnale, check-in-uri, like-uri, interacțiune cu mesaje și așa mai departe, care funcționează la fel foarte bine, dar trebuie să fie conținut. Conversion tracking. Evident, dacă vinzi online, folosești conversion tracking, să vezi cât îți funcționează, cât îți vinde o campanie de Facebook. Exact, cu exactitate. Multi-product ads. Ăsta este un produs nou lansat de Facebook recent, pe care îl găsiți în Power Editor. Puteți să adăugați mai nou, mai multe produse în același anunț sponsorizat pe Facebook. Se putea și înainte, dar se putea doar prin API, cine folosea Facebook Exchange. Acum se poate din Power Editor. Da? Ai același anunț pe newsfeed, de exemplu, și apar mai multe imagini cu link-uri diferite și, da, deci ai produse cu link diferit, imagini diferite și descriere diferită și cu niște săgețele exact ca un slider de ăla, da? Și poți să vezi, poți să bagi 100 de produse în același anunț. Mai mult, chestia asta a dus la apariția remarketingului dinamic pe Facebook, ceea ce înseamnă că poți să încerci să faci remarketing bazat pe acțiunea utilizatorului în site-ul tău în procesul de achiziție. Ceea ce este senzațional. Ce mai mult de atât nici nu-ți poți dori. Dacă vă dați seama, adică poți să faci un ad, poți să faci în așa fel încât un utilizator să vadă un produs, un anumit produs, în funcție de ce produs ai adăugat în coș. Dacă au adăugat produse în coș. Atât de in-depth să duce chestia asta. Este senzațional. Evident, de la început o să mai aibă pagă, o să mai aibă probleme, dar do it! Alex, spune-i aproximativ 5 minute. Ok, termin repede. Pentru mesajele publicate pe pagină. Fiecare mesaj targetat. E din nou naiv să crezi că un mesaj publicat pentru 10.000, 100.000, 50.000 de oameni o să funcționeze la toți. Există un buton acolo, da, să targetezi fiecare mesaj pe care îl publici. Nu mă refer la ads acum. Refer la mesajele publicate pe pagină. Vă duceți în setări la Privacy and Post Targeting Options, acolo bifați și după aceea o să aveți un buton de targetare pentru fiecare mesaj în parte. Testați chestia asta. Măcar de bază, bărbați, femei, învățiți chestia asta, folosiți același link cu imagini diferite, una pentru bărbați, una pentru femei. Titluri, descrieri diferite, tot. Așa. Asta nu cred că mai e nevoie să spun, dar o spun. Oricum ar fi, renunțați la concursurile fără obiective de business, concursurile făcute doar de dragul Facebook-ului. Facebook este foarte recunoscător că faceți asta, dar să ne oprim un pic, da? Hai să încetăm să mai dovedim cât de bine funcționează Facebook. Că astea fac concursurile astea, da? Dă share la pagina, dă like la pagina X, după care dă like la pagina Y, după care dă like la pagina Z, dă și share profilul tău la mesajul ăsta și intri în concurs. Ce tare! Tocmai a ajutat Facebook-ul să țină utilizatorii mai mult în rețea. E foarte bine, e foarte mișto, că noi ceilalți putem să profităm de chestia asta, dar poate ar trebui să câștigi și tu ceva din asta. Așa ar fi ideal. Renunță la a verifica obsesiv reach organic. Văd tabele cu, da, KPIs pentru reach organic. Doamne ferește! Dar nu poți controla chestia asta, da?
Nu poți să pui un indicator de performanță în ceva ce nu poți controla. Și asta este datoria social media managerului să explice mai departe, directorului de marketing, că bă, omule, nu poți să-mi pui KPI-uri, nu poți să mă faci un, să mă transformi într-un roboțel care în fiecare zi trebuie să scornească chestii din ce în ce mai nu știu cum ca să obțină reach organic. Hai să vedem, să ne gândim la niște campanii, la niște bugete, la niște lucruri. Reuța la verifica obsesiv rata de engagement. La fel, este fix aceeași explicație. Who the fuck cares că vorbește lumea cu tine? Cu ce te ajută chestia asta? Testează toate orele zile de publicare pe pagină. Am mai zis-o mai devreme, o zic și acum. E frumos. La începutul lunii, ok, o săptămână publicăm la 8 dimineața, o săptămână publicăm la 9 și tot așa. Până la sfârșitul anului poți să testezi toate orele și o să știi ce funcționează și nu are bine pentru tine. Inclusiv de la 1 noaptea la 8 dimineața. O zonă pe care tot, aproape toate companiile o evită. De ce? Nu știu. Că dacă vă duceți în Insights Manager acolo și vă uitați pe graficul ăla care pe Facebook Insights, pardon, scuze. Și vă uitați pe graficul ăla care arată când sunt oamenii online pe Facebook, o să vedeți că nu există o oră în care să nu fie oameni pe Facebook. Dar nu există o zonă care să atingă partea de jos a graficului. Tot e așa, e un S întors. Într-adevăr, noaptea sunt mai puțin, dar sunt, vorbim de sute de mii, adică mai puțin pe Facebook înseamnă 10 sau sute de mii de oameni online. Nu sunt 3 sau 5 sau 8. Da? Sunt foarte mulți. O să aveți surprize. Încercați să publicați la două noapte ceva, să vedeți cum e. Să vedeți că sunt reacții. Pot fi, adică nu e garantat nimic. 18. Scapă de concursomanii de pe pagina de Facebook. Cum faci asta? Organizez concursuri doar cu trageri la sorți. Renunțați la concursurile cu like, share and comment. Pentru că așa atragi toți disperații care vor să câștige și care o să se ducă pe site-urile alea să-și cumpere like-uri. Da? O să înșeleze, o să înșele sistemul, dar cea mai safe variantă de concurs pe Facebook este tragerea la sorți. Random cu torc, frumos, nu ai probleme, nu se plânge nimeni. 19. Nu publica pagina de Facebook ce nu ai publicat pe site-ul companiei. Ieri am publicat un nou e-book, se numește Cele mai populare mesaje pagine de Facebook din România. Evident, cantitativ, în funcție de like-uri, share-uri, comentarii, în colaborare cu Zelist, cu Febre Monitor. Uitați-vă un pic, îl găsiți în marketing20.ro. Uitați-vă pe e-book-ul ăla să vedeți 90% dintre mesaje sunt inutile. Da? N-au știut să profite niciun fel de oportunități. Și, mai mult de atât, au publicat niște prostii. Da? Întrebarea asta e, ai publica poza asta pe care vrei să o pui pe pagină, pe site-ul companiei, dacă răspunsul e nu, nu publica niște Facebook. E de bun simț. Am spus-o pe asta, l-au zis din nou, trebuie să începe să generați conținut pe niște bloguri de companie. Este esențial ca să ne vedem la anul pe vremea asta și să vorbim despre performanță pe Facebook și când întreb cine face succes pe Facebook, să ridice toată lumea mâna, este esențial să aveți conținut. Dacă nu o să aveți conținut, nu o să ridice nimeni mâna. Că e imposibil. Nu poți să faci performanță pe Facebook dacă nu ai conținut. It's a fact. Ok? Mai clar de atât nu știu cum să o spun. Nu poți. Efectiv nu poți. N-ai, că n-ai cu ce. Poți să fii întotdeauna maxim mediocru. Dacă îți convine situația asta, e, cu mine e perfect în regulă și ar trebui să ieși cu tine. Da? În general ne dorim să obținem mai mult. Mai multe click-uri, mai multe conversii, mai multe. Mai mulți abonați la newsletter, mai mult trafic pe site. Ca să crească și vânzările pe ocazia asta. Cam atât am avut de spus. Dacă o să aveți întrebări legate de orice ține de Facebook, vă rog să-mi trimiteți pe această adresă de mail. Încerc să vă răspund cât de repede pot, fără costuri. Da? Nu percep costuri pentru consultațiile prin e-mail. Și chiar îmi doresc, pentru că chestia asta mă ajută în primul rând pe mine, pentru că de multe ori primesc probleme cu care nu... Da, sunt tot felul de probleme pe care nu le-am mai văzut până în momentul ăla. Și în felul ăsta reușesc să fac prezentări mai bune, strategii mai bune și mă ajută, în general, și pe mine să înțeleg niște lucruri mai bine din problemele pe care le întâmpinați voi. Și poate că găsim și o soluție. Mulțumesc frumos și seara bună în continuare. Da, dacă sunt întrebări, sigur. Aveți întrebări cu Alex? N-are nimeni nicio întrebare legată de Facebook?
Cum a accesat discriminația de limba când era mic? Eu personal n-am găsit. Am căutat. Da. Opțiunea o găsești în business manager la Product like Catalog. Este o opțiune care a apărut în business manager. A apărut în business manager, o să apară în curând și în Power Editor, este în, cum se cheamă, în derulare, ca să zic așa, procesul. S-ar putea să nu aveți momentan nici opțiunea de, de produse multiple, de exemplu, în Power Editor. Și asta, la fel, este în derulare, dar eu zic că într-o săptămână, două, să le aibă toată lumea. Dar, vă zic, partea aia, și puțin partea aia de marketing dinamic, e foarte complicată. Adică, sunt desetat o grămadă de variabile și... Da. Întrebările primite pe adresa de mail, le publici undeva? Nu, nu, nu. Nu. Soluțiile. Dacă vine vreo idee de articol și poate avea, evident, mai scriu pe Marketing 20. Dar nu o să pun niciodată informații pe care mi le trimite pe mail, dacă... Nu informații. Da, da, da. Care... Nu, mai, îmi vine idee, evident. Da. Mai scriu articole. Da. Mulțumesc și eu. Alte întrebări. Facebook. Ce problema să mai întâlnim pe Facebook? Care este algoritmul sau cum se procedează? Păi, ca să zic așa, Facebook n-a făcut niciodată public algoritmul din spate exact, pentru că dacă face public, o să apară oameni care încearcă să-l influențeze artificial. Dar, sunt foarte mulți factori care țin de... Am testat la diferite ore. Ține de oră, ține de zi, ține de tot felul de alte... Gândește-te numai așa, pe newsfeed-ul lui om, unui utilizator de Facebook, în cap, cel puțin în primul ecran, maxim 4 mesaje, da? Ca să mergem un pic pe zona de usability, nu usability, de, nu știu, cum comportamentul utilizatorului. Ăla vede, în primul ecran, vreo 4 mesaje. Mai dă unul, două scroll-uri, mai vede încă, să zicem că un total de 12 ar fi așa, că mai mult de atât, nu prea, da. În același utilizator de Facebook urmărește în medie vreo... În România, medie de 18-19 pagini de Facebook și are 200-300 de prieteni. Dacă prinzi o oră, o bucată, da? Dacă publici în același timp cu încă vreo 3-4 pagini pe care le urmărește omul ăla și în același timp cu alți 10-15 prieteni de-ai lui care scriu câte ceva sau fac o acțiune pe Facebook, ai cam pus-o. Face cuvinte că întrebarea e foarte greu. Să... Ne gândim că nu ar avea alte mesaje în momentul ăla, este norocul nici meu. Nici măcar așa nu Facebook... Nu ponderează Facebook-ul... Ba da, ba da, e evident. Ideea e așa, Facebook tratează paginile de Facebook ca pe niște business-uri, clar. Adică în momentul în care ți-ai făcut paginile de Facebook, la Facebook ești perceput ca un business care vrea să facă bani. Indiferent că ești ONG, că ești cauză, că ești... Nu, ei așa văd. Eu sper că în timp chestia asta se schimbe și, spre exemplu, pentru ONG-uri să faci niște facilități. Dar în momentul ăsta, Facebook îți limitează tehnic reach-ul ăla organic, pentru că așteptarea lor este ca tu să începi să investești bani. Mai ales că mesajele care sunt chiar importante pentru tine, știi? Ce îți dau ei în plus este următorul lucru. Dacă faci, de exemplu, dacă scrii mesajul ăla și dai boost cu 50 de lei, dacă e un mesaj important, dacă are obiectiv de vânzare, Facebook o să-ți dea, cum spuneam și mai devreme, îți dă un reach, un paid reach, de, să zicem, ajunge la toți fanii paginii și dacă bifezi acolo să ajungă și la prietenii lor, o să ai și un reach organic care este peste acel paid reach, știi? Și cu cât suma e mai mare, cu atât și reach organic e mai mare. O chestie pe care, de exemplu, pe Google nu ai. Pe Google bagi 50 de lei și de 50 de lei primești click-uri. Nu ai niciun, știi? Nu te ajută ca reach, nu-ți mai adaugă un reach organic. Facebook îți dă chestia asta în plus. Și asta este, dacă vrei, dacă e folosit corect, poate constitui o masă critică pentru viral. Cam așa se întâmplă pe Facebook. Dar depinde foarte mult de ce sumă bagi, de cât de bun e mesajul, de target, da, dacă targetezi corect, și o grămadă de alți factori. Deci foarte, foarte greu de spus, de făcut o formulă sau ceva genul ăsta, dar bottom line este că atâta timp când nu bagi bani, pe Facebook mergi în orb. Da?
din nou, e ca și cum ai spera să câștigi la lot. E ca și cum ți-ai trăit viața după un principiu de genul ăsta. O să devin milionar într-o zi, așa că o să joc în fiecare zi la lot. Așa e pe Facebook fără bani. Se poate întâmpla, dar cele mai mari șanse sunt să nu. Mulțumesc. Nici dacă ne asociem cu știrile de ziua respectivă sau părerea respectivă? Poți încerca, dar din nou, nu ai niciun fel de garanție. Deci am văzut eu, orice atunci atingere știrilor din zona respectivă, da, primește un boost. Are mai multe șanse. Are mai multe șanse. Da. Adică trebuie să găsești, oricum trebuie să găsești tot felul de oportunități de genul ăsta, știi? Că te legi de niște știri din ziua aia sau că te duci un pic pe zona de funny, amuzant și încerci să spui conținutul, încerci să spui conținutul într-un context care să-i facă să râdă, cum am văzut alalte, un restaurant din București a vândut mici de Valentine's Day în cutie în formă de inimioară. Adică e un produs banal, ce tu să faci, ce să zici despre mici pe Facebook? Păi uite, poți, îi pui într-o cutie în formă de inimioară și toată lumea o să le facă poze și o să-i dea pe Facebook și o să dea share și like și comenturi. E deja aproape viral, știi? Dar cumva trebuie să găsești o soluție de genul ăsta. Sau Nutella, ați văzut că și-a făcut generator de etichete personalizate. În loc de Nutella poți să scrie orice acolo. Și după aia îți descarci eticheta, o lipești pe borcanul tău și e un borcan personalizat. E iar genul de chestie la care oamenii fac poze și dau share. Chestia asta de ajuns, le poți face în fiecare zi. Și sunt la fel de nesigure ca orice altă. Și în general, dacă vă uitați la campaniile virale, care au ajuns virale, pe Facebook, pe internet în general, o să vedeți că aveau 50% șanse să iasă prost, să iasă o criză de PR, și 50% șanse să iasă bine. Alea pe care le vedem reprezentate prin conferințe sunt din zona aia, au ieșit bine. Dar același timp, cred că sunt la fel de multe care au ieșit prost, dar pe care nu le vedem pentru că sunt îngropate așa repede. Dar nu poți să mergi pe ideea de o să dau viral. Nu merge așa. Dacă vrei să vinzi ceva, stabilește-ți un buget, bagă bani, setează-ți așteptările corect și rezultatele vor veni și ele. E mai mult de muncă. Da. Alte întrebări? Ok. Spor la treabă atunci. Mulțumesc. Ediției, au venit o serie de sticle de vin care vor fi acordate ca premiul celor mai activi participanți. Așa că puteți să vă invitați de vin de la vinescu.ro.